Imediat vedem și timpii acum pentru cel care a evoluat adineauri, domnul Paul. Garoiu a obținut 51 și 10. Florin Iscu pe pistă în aceste momente cu număr de concurs 1059. Încă doi piloți urmează în această grupă a mașinilor modificate. Cu ei încheiem manșa numărul 1. A terminat cursa numărul 59, în aplauzele dumneavoastră, Florin Iscu.